În ultimii 2 ani, noi am avut o pauză de 3 săptămâni și 5 zile. A fost scurtă pauza, doar am schimbat bagajele și ne-am dus din nou. De data aceasta nu am mers în România, ci am ales altă țară. Este periculos? Cât de periculos este? Avem în pauza dintre contracte și un buget. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseriei lor. Bine ați venit la Dansatori prin lume! Subiectul de astăzi este despre ce facem noi în pauza dintre contractele de pe vasele de croazieră. Dacă ați văzut și celelalte videouri despre cât câștigă un dansator pe vasele de croazieră sau dacă merită să pleci din România pentru viața pe vasele de croazieră, ei bine, astăzi povestim despre ce facem noi când contractul se termină. Ce trebuie să știți este că un contract este de 8 luni de zile pentru noi și în aceste 8 luni de zile, ca să zic, te cam uzezi și ai nevoie de timp pentru a te recupera. Noi lucrăm 6 zile pe săptămână, avem norocul de a avea o zi liberă și 8 luni de zile fără oprire, să zic așa, pentru că nu am întrerupt până acum niciun contract. După aceste 8 luni de zile avem o meritată vacanță și, sincer să fiu, niciodată nu este o perioadă exactă. Da. Noi avem norocul să ne alegem cât vrem să stăm acasă, pentru că ne alegem contractele în funcție de destinațiile unde merg vapoarele. Da. Asta pentru noi când alegem orice contract, itinerarul este cel mai important. De ce? Pentru că, în primul rând, noi vrem să călătorim. Cât mai mult și cât mai diferit. Și cât mai diferit, exact. Tocmai de aceea, în funcție de itinerar, ne alegem și contractele. De exemplu, ultimul contract pe care l-am avut, am avut o pauză foarte mică, deoarece am avut norocul să prindem un contract extraordinar de bun în jurul lumii. În ultimii 2 ani, noi am avut o pauză de 3 săptămâni și 5 zile. De ce așa de puțin? Pentru că am avut un contract cu o companie de 8 luni de zile, 3 săptămâni pauză, 5 luni de zile cu altă companie, 5 zile pauză, am arătat 4, dar sunt 5, și încă 8 luni cu următoarea companie. Da, dar să ne înțelegem că toate aceste pauze mari, în ghilimele, adică 3 săptămâni și 5 zile, nu au fost, cum să zic, o relaxare, cum stai acasă. Deci în cele 3 săptămâni, pentru că acea companie cu care ne-am dus în jurul lumii era diferită, cerea un alt fel de certificat medical, a trebuit să străbatem din nou toată România, să mergem la Constanța, să refacem analizele medicale și când ne-am întors înapoi, am împachetat și a trebuit să plecăm. Bineînțeles, în toate pauzele astea pe care le avem, fie ele lungi sau scurte, cel mai important este să stăm cu familia și să vedem cât mai mulți prieteni. Și atunci am încercat în 3 săptămâni să facem lucrul acesta. În următoarea pauză care am avut-o de 5 zile, nici nu știu sigur dacă am despachetat toate bagajele. A fost scurtă pauza, doar am schimbat bagajele și ne-am dus din nou. Asta pentru că noi am luat decizia să fie așa de scurte și pentru că nu am putut să refuzăm contractul din mijloc de 5 luni care a fost în jurul lumii. Normal că am vrut să facem și noi în conjurul lumii, pentru că de fapt asta a fost visul nostru de la început. Dacă vă amintiți din videoul anterior, când am vorbit despre asta, că Alexandra își dorea să ajungă în jurul lumii și uite că după 5 ani, după ce și-a pus această dorință, am reușit să ajungem și să mergem în jurul lumii. La propriu. Nu mi-a venit să cred, nu ne-a venit să credem. Când s-a terminat contractul, nici nu am știut ce am trăit. Am avut nevoie să reflectăm asupra acestui lucru, însă pauza a fost atât de scurtă și ne-am urcat în următorul contract că încercam să reflectăm. Îți dai seama că noi am fost în jurul lumii? Dar acum din nou suntem într-o pauză între contracte și de data asta am luat decizia să facem într-adevăr o pauză. De obicei, pauzele noastre dintre contracte sunt în România. Adică mergem să ne vizităm familia, să ne vizităm prietenii, să stăm pe acasă și dacă nu stăm acasă, atunci o să trebuiască să mergem să facem repetiții pentru următorul vas. Dar toate pauzele de până
acum am fost în România. Anul acesta, în 2026, am vrut să facem ceva diferit și am zis vreau să mergem într-un loc unde să stăm și să trăim exact ca și localnicii. Tocmai de aceea, de data aceasta nu am mers în România, ci am ales altă țară. Da, mai exact am ales Mexic, Playa del Carmen, deoarece nouă ne place căldura, ne place să stăm la soare, ne place să avem o climă caldă, să nu plouă mult pentru că nu ne place ploaia. Și atunci am ales Mexic pentru că are un climat uscat, cu soare, temperaturi de maxim 30 de grade, nu au fost mai mult de 30 de grade. Și în plus de asta am vrut și să exersăm limba spaniolă, pentru că amândoi știm să vorbim limba spaniolă, însă este mult mai simplu și mai eficient când te duci exact în țara lor să trebuiască să vorbești limba spaniolă. Cum am ales Mexic? Eram între Mexic și Bali. Am făcut niște calcule, bineînțeles, financiare. Am făcut niște calcule financiare de pe internet. Adică ne-am uitat la niște vloguri la oameni care trăiesc în Bali. Ne-am uitat la niște oameni care trăiesc în Mexic. Am pus în balanță. Vreme bună. Bali are o vreme mai ploioasă, mai ales în perioada asta a anului. Este sezonul umed și atunci am zis că prefer sezonul mai uscat din Mexic și atunci cumva Mexicul a câștigat și așa am ajuns în Mexic. Fiind o pauză mai lungă, bineînțeles, primele 3 luni suntem în Mexic și următoarele 2-3 luni, nu știm încă exact pentru că avem o surpriză pentru voi, vom fi în România. Avem nevoie să refacem anumite analize din nou, anumite vize din nou și tocmai de aceea trebuie neapărat să fim în România pentru toate aceste documente. Aici unde suntem acum este în Playa del Carmen. De ce am ales Playa del Carmen? Pentru că a fost unul dintre locurile unde noi am venit cu vasul de croazieră. De fapt am fost în Cozumel, care este o mică insulă lângă Playa del Carmen și este un ferry care face undeva la 45 de minute. Și am fost de 3 ore aici, știam cât de cât orașul, am văzut cât este de dezvoltat sau nu, deoarece am mai fost în altă parte a Mexicului și era ca un sat părăsit cu plajă frumoasă și câteva hoteluri. Aici este mult mai populat, sunt școli de dans mult mai multe, plaje. Bineînțeles, am căutat și cât de sigur este, pentru că cred că cu toată lumea se întreabă dacă Mexicul este periculos sau nu. Ei bine, și noi ne-am întrebat, am căutat pe internet dacă este periculos, cât de periculos este. Într-adevăr, nu este cel mai safe și cel mai sigur oraș, cel mai safe și sigur a fost sau este Mérida, însă este unul dintre cele mai sigure. Într-adevăr, este deocamdată până acum am văzut poliție peste tot, sunt foarte mulți agenți de poliție pe bulevarde, în mașini, adică oamenii chiar se implică și chiar te simți protejat. Și am spus că eu vreau să încerc, indiferent de ce se zice, pentru că am ascultat și alți vloggeri care vorbeau despre Mexic și într-adevăr ziceau că este un loc sigur. Și atunci noi am ales și pentru acest lucru Mexicul. Momentan suntem foarte încântați cu alegerea pe care am făcut-o, de-abia așteptăm să mergem să vedem plajele, să vizităm cenotele, pentru că am citit pe internet tot ceea ce putem să facem în această zonă. Suntem în peninsula Yucatanului, în Quintana Roo și atunci, bineînțeles, vrem să vizităm și să facem cât mai multe activități aici. Așa că suntem foarte încântați de alegerea asta și de-abia așteptăm să le facem pe toate. Așa că vrem să vă spunem că în continuare pe canal, pentru că suntem în Mexic, o să facem conținut și videourile despre viața noastră de aici din Mexic. Bineînțeles că noi avem în pauza dintre contracte și un buget, deci să vedem dacă ne încadrăm în bugetul pe care ni l-am propus pentru Mexic până la final, când vom merge în România. Dacă sunteți curioși să vedeți aventura noastră din Mexic, vă invităm să vă abonați la canalul nostru. Pe curând!